dau. Cui dau? Îi terminăm o melodie de 3 ori, Sofia.
Sănătate și fericire! Bravo! Așa. Eu iau și buchetul ăsta. Hai, dimineața, bună dimineața! Ai mai văzut așa ceva? Să fii sănătoși. Intră acolo, intră acolo. Uitați la masă, uitați la masă. Ia uite ce joacă. Ia să vedem unde e.
Hai să luăm aici întâi la dâns și să vedem unde ne facem loc. Le găsim. Vă ajutăm și noi. Uite, E o problemă, sigur că vă rog frumos să serviți. Nu e acolo Rufinul, că poate... Am Rufinul, da? Da, Rufinul, aici. A fost, știu, nelocat. Mulțumim să vă trăiască! N-aș cât o fi cu darul atunci. Nu mă, că... Că tot n-aș altă și pe ăla, nu? E bine. Că ai văzut ce seama, de n-are mai cu Hai nașule, chiuie! Dacă așa se face la dumneavoastră la Palațiu, puneți, dar eu nu știu. La Cocerel nu se face dumneavoastră așa. Thank you.
facem și o sârbă și o horă iar să face 3 sau una? Nu, mai facem acolo la colț și mai facem una. Cu băiatul, da? Busuiul pe la unde? Și tu? Ține de aia la rochie. Să nu se aude, da? A plecat, mai a plecat. Cruce, cruce, cruce. Așa. Mai merge, mai de 3 ori, de 3 ori. Lăsați că are apă. De 3 ori. De ce vă țineți? Hai! Mai puțin, mai puțin. Mai puțin. Și încă o dată. Picurați așa. Atât. Ok. Mergem înainte, da? Mai jos că se stropește. Mai jos și nu mai o aruncați. De 3 ori. Atât, mergem înainte. Cinerică prima dată și cu nașul. Uitească bine. Bine ați venit! Bună dimineața! Hai dă-i pe rece! Generică și cu nașul prima dată. Te-am făcut. Nu se dispune mai. Părele mai despre Așa are voie! E tu mi-l dau acum? Ce zici tu? Mi-l dau acum? Nu pot să dau, nu pot să dau. Hai să ne urcăm în mașină. Hai la și dai și tu jumătate, dau și jumătate. Nu dăm să plătește. Nu. Păi nu le singură. Corect? Bine că mă trimite ăsta, amicu. Ne întoarcem și pe Asta e asta, clar. Hai să vedem. Da, dacă vrei o mică de-asta așa, Nașul la fel. nașul nu știu. Nașul trebuie să plătească. Păi atunci o ia de când nașul. Jumătate și o jumătate. Gata, poftiți. Ce dau acum? La când te dau? Nu trebuie să-i dai cu câte. V-am găsit cum să
caută-te la portofel. Nu, la piciorul Vino drept. pe partea asta, să-mi cauți Față, piciorul pe la aici. drept. Să calce pe ei. Să stau cu piciorul pe ei? Calci pe ei, da. Doar pe una. Gata? Așa. Cât mă mai fac că stau? Ce mă mai ești? Gata, da? Soacre, stați în spate aici, să fiți dumneavoastră. Așa, așa, bine, spate. Ia-ți mireasă ziua bună, mă, de la tată, de la mumă, de la frate, la surori, opo, de la grădina cu flori, mă, și de la vecinii tăi, ce-ai copilă, ricuiei, mă. Înfloriți, dar mie nu trebuiți, mă. Mie când trebuiați, atunci voi nu am ce-am mărdați. Gătește mă nașă bine, că și tu ai fost ca mine. Floarea mi florește odată, dar tu nu te mai faci bată. Când o face mărunuci, mă, și răchita pe dulce. Să vă trăiască mireasa ca să ne viață. Mulți-a trăiască, mulți-a trăiască, la mulți-a. Mulți-a trăiască, mulți-a trăiască. Mai încoace un pic, dar la mulți-a. Mireasa să trăiască, mireasa să trăiască, la mulți-a. Pe nașa să iubească, părinții să iubească, la mulți-a. Ca să ne viață, să vă trăiască. Ați ajuns? Hai să-mi dai 3 milioane. Ați ajuns, nu? Bine. Hai, să iau brațul mai mult. Mai am brațe? Da? Trebuie să-mi te stântești la mijloc, mai ai de stat. Mai am de cărat. Mai ai de cărat? Bă, joc. Dacă era bărbat să ducem monitorul, tu ce-i repede? Gata, am furat-o. Când te-ai numerat de mult cum mă trag. Ne așteaptă afară să ne cântă. Acolo să spună banii, v-ați grăbit? Mâna în lobut? Da, ți-am spus și A, și mână. mâna. Bine, mă, te auzi mai târziu. Te auzi la poze. Hai da, nu ne mare, că de soarele de vale. Hai să scoatem luneasca, ca să-și face mireasa. Sfântule mare, că ți-e finica ciopare. Sfântule mare, că ți-e finica ciopare. Să-ți trăiască nune mare, finișorii dumitale. Să-ți trăiască nune mare, finișorii Deaba și l-ai dat. Hai, nașule, nu mai sta, că bine să camera. Băgăți mâna pus
căutare, că vacișul nu e mare, dar e palatul militare. Margarită mbobocită, tinerii s-au potrivit și la oși și la sprâncene, ca doi porumbei la apene. Frumoasă mireasa-i lua, dar vacișul nu mai sta, ginerică nu mai sta, fă la fel ca nașoasa. Hai da, ginerică, tu cistește-l pe Iulică. Trăiască ginerica! Să-i dă un cavaler între ei. Socrilor să ne trăiți, într-un mulți ani fericiți, să vă bucurați de ei, să le gânați de poții. Foaie verde, salvă moale, trăiască și socru mare, socru mare să trăiască, lăutarii și cinstească. Haide, socre! Foaie verde și un sibic, trăiască și socru mic. Foaie verde și un sibic, trăiască și socru mic. Socru mic să ne trăiască, muzica să dăruiască. Vreau să audă tot orașul, nu nească ca la Balaciu. Trăiască nașule! Strică! Acum ar mai purta? Acum. Păi nu mai merg oare, da? E un brăzit? Nu duceți în papei. Faceți cruce cumva. Pardon. Faceți copii. Așa. Da, mama? Nu le mai întind pe masă. Ce facem? Noi n-am vorbit cu voi, Mariana. Ce facem? Mai trebuie aici? Haide, mamă. Mergi și cu mașinile? Nu. Ce? Să mergeți voi înainte, ia fiind. Puțin te arăt. Dar nu vrei la mine? Uite la Bogdan. Mai nimic. Păi,
Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Cel de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu, biserici, pentru unirea tuturor Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră și se roagă întrânsă, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru preasfințitul Părintele nostru Vincențiu, Episcopul nostru, pentru cinstita preoțime, pentru Hristos, diaconime, pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru robii lui Dumnezeu, Constantin și Irina Valentina, care acum se logodesc unul cu altul și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să li se dea lor fi spre moștenirea neamului și toate cererile cele către mântuire Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să li se trimită lor dragoste desăvârșită, pașnică și ajutor, pentru ca să fie ei binecuvântați în deplină înțelegere și în credință tare, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fie păziți în viață și petrecere fără prihană, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeul nostru să le dăruiască lor multă cinstită și viață neîntinată, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Ca să fie izbăviți și noi de tot necazul, în neacumejdea și nevoia, apă, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeu, în harul Tău. Doamne, miluiește! Prea Sfânta, curată, prea binecuvântată, mărită, stăpâna noastră de Dumnezeu, născătoarea și pururea Fecioara Maria cu toți Sfinții, să o pomenim. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Că ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule cel veșnic, care pe cele despărțite le aduni într-o unire și ai pus dragostea legătură neîntreruptă, cel ce ai binecuvântat pe Isaac și pe Rebecca și ai arătat pe moștenitori făgăduinței tale, însuți binecuvintează și pe robii tăi aceștia, folosindu-i pe rând și spre tot lucrul bun, că milostiv și viitor de oameni, Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor. Și Duhului Tău. Doamne, Dumnezeul nostru, cel ce dintre neamuri mai înainte ți-ai logodit biserica, Fecioară curată, binecuvintează lucruna aceasta, punește și păzește pe robii aceștia în pace și într-un gând, că ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Se logodește robul lui Dumnezeu, Gabriel, corabă lui Dumnezeu, Irina Valentina, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se logodește robul lui Dumnezeu, Gabriel, corabă lui Dumnezeu, Irina Valentina, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se logodește robul lui Dumnezeu, Gabriel, corabă lui Dumnezeu, Irina Valentina, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se logodește roaba lui Dumnezeu, Irina Valentina,
cu robul lui Dumnezeu Gabriel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se logodește roaba lui Dumnezeu Irina Valentina, cu robul lui Dumnezeu Gabriel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se logodește roaba lui Dumnezeu Irina Valentina, cu robul lui Dumnezeu Gabriel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Doamne, miluiește! Pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, Luminos și iubitor de oameni, Dumnezeu, și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Binecuvântată este împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu, Biserici și pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfântă Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeuinte se roagă întrânsa Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru preasfințitul Părintele nostru Vincențiu, pentru cinstita preoțime și ceantru Hristos Diaconime, pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru cârmuitorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor și pentru iubitoarea de Hristos oaste Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru noi Dumnezeu Gabriel și Irina Valentina, care acum se însoțesc unul cu altul prin taina anunții, și pentru mântuirea lor Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fie binecuvântată nunta aceasta, ca și aceea din Cana Galilei, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să ni se dea lor viață cumpătată și naștere de prunci buni spre folos, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se veselească ei la vederea fiilor și a fiicelor lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să li se dăruiască lor bucuria nașterii de prunci buni și purtare fără de priană în viață, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să li se dăruiască lor și nouă cererile cele către mântuirea Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fie izbăviți ei și noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! De prea sfânta, curata, prea binecuvântata, mărita, stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria cu toți Sfinții să o pomenim. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Cine și liberți și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu, să o dăm Ție, Doamne. Ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
Dumnezeule cel prea curat și ziditorule a toată făptura care din iubirea ta de oameni ai prefăcut coasta strămoșului Adam în femeie și ai binecuvântat pe dânsii și ai zis: creșteți și vă înmulțiți și stăpâniți pământul și pe amândoi ai arătat un trup prin însoțire, căci pentru aceasta va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va uni cu femeia sa și vor fi amândoi un trup, și pe care Dumnezeu i-a unit, omul să nu-i despartă. Cel ce ai binecuvântat pe robul tău Avram și ai deschis pântecele sare și l-ai făcut tata în multe neamuri, cel ce ai dăruit de Isaac, Rebecca și ai binecuvântat nașterea ei, care ai însoțit pe Iacov cu Rahela și din trânsul ai arătat 12 patriarhi, cel ce ai însoțit pe Iosif cu Asineta și le-ai dăruit lor prunci pe Efrem și pe Manase, care ai primit pe Zaharia și pe Elisabeta și le-ai dat lor prunc pe înainte mergătorul. Cel ce din rădăcina lui Iesei după trup ai crescut pe pururea Fecioara și din trânsa te-ai incubat și te-ai născut spre mântuirea neamului omenesc, care pentru negritul tău dar și multă sănătate ai venit în Cana Galilei și nunta care era acolo ai binecuvântat-o, ca să arăți că din voia ta se face însoțirea cea după lege și nașterea de prunci din trânsa. Însuși, stăpâne preasfinte, primește rugăciunea noastră a robilor tăi și precum acolo și aici fiind de față cu ajutorul tău cel nevăzut, binecuvintează nunta aceasta și de robilor tăi acestora, Gabriel și Dina Valentina, viață veșnică, lungime de zile, înțelepciune, dragoste uneia către altul într-o legătură a păcii, dar de un seminție cu viață îndelungată cu luna cea neveșlejită a măririi. Învrednicește-i pe dânsi și aș vedea pe fiilor lor, păzește viața lor fără bântuială și le dă lor din roa cerului de sus și din belșugul pământului. Umple casele lor de grâu, de vin, de lemn, de toată bunătatea ca să dea și celor lipsiți și dăruiește și celor ce sunt împreună cu dânsi și toate cererile cele pentru mântuire. Că Dumnezeu milostiv și îndurat și de oameni iubitori și ție slavă înălțăm împreună și celui fără de început al tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului și de viață Făcătorului tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește! Binecuvântat ești, Doamne, Dumnezeu nostru, Sfințitorul nunții celei tainice și preacurate și legiuitorul nunții celei trupești, păzitorul nestricăciunii și chivernisitorul cel bun al celor de trebuință vieții, însuși, Stăpâne, Cel ce din început ai zidit pe om și l-ai pus pe dânsul ca pe un stăpân al făpturii și ai zis: nu este bine să fie unul singur pe pământ, să-i facem noi ajutor din trânsul, și nu în luna din coastele lui ai zidit femeie pe care, văzându Adam, a zis: iată acum os din masele mele și trup din trupul meu. Aceasta se va numi femeie, căci din bărbatul său s-a luat ea. Pentru aceasta va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va uni cu femeia sa și vor fi amândoi un trup. Și pe care Dumnezeu i-a unit, omul să nu-i despartă. Și acum, Stăpâne, Doamne, Dumnezeul nostru, trimite harul Tău cel ceresc peste robii Tăi aceștia, Gabriel și Irina Valentina, și dă roabei Tale acesteia să se plece în toate bărbatului său și robului Tău acestuia să fie cap femeii, ca să viețuiască după voia Ta. Binecuvintează-i pe dânsi, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Avram și pe Sara. Binecuvintează pe dânsi, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Isaac și pe Rebecca. Binecuvintează pe dânsi, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Iacov și pe toți patriarhii. Binecuvintează pe dânsi, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Iosif și pe Asineta. Binecuvintează pe dânsi, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Moise și pe Sefora. Binecuvintează pe dânsi, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Ioachim și pe Ana. Binecuvintează pe dânsi, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Zaharia și pe Elisabeta. Păzește pe dânsi, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai păzit pe noi în corabie. Păzește pe dânsi, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai păzit pe Iona în pântecele chitului. Păzește pe dânsi, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai păzit pe foc pe Sfinții Trei Tineri, trimițându-le lor rouă din cer, și să vină peste dânsi bucuria aceea pe care a avut-o fericită Elena când a aflat cinstita cruce. Adu-ți aminte de dânsi, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ți-a adus aminte de Enoch și de Sem și de Ilie. Adu-ți aminte de dânsi, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ți-a adus aminte de Sfinții Tăi 40 de mucenici, trimițându-le lor punând din cer. Adu-ți aminte, Doamne, Dumnezeul nostru, și de părinților care i-au născut și i-au crescut, pentru că rugăciune părinților întăresc temeile caselor copiilor. Adu-ți aminte, Doamne,
Dumnezeul nostru și de robii Tăi, Georgian și Florina Maria, nașilor, și de nuntașii care s-au adunat la săvârșirea acestei sfinte taine, adu-ți aminte, Doamne, Dumnezeul nostru, de robul Tău, Gabriel, și de roaba Ta, Irina Valentina, și binecuvintează pe dânsi. Dă-le două roade pântecului, prunci bun și bună înțelegere sufletească și trupească, înalță-i pe dânsii ca cedrii Libanului, ca o vie otrăslită, dă-le lor roadele pământului, ca toată îndestularea având, să sporească spre tot lucrul bun și bineplăcuție și să vadă pe fiilor lor ca niște mlădițe tinere de măslin împrejurul mesei lor și bine plăcând înaintea Ta să strălucească ca luminătorii pe cer în Tine, Domnul nostru, căruia se cuvine slava, puterea, cinstea și închinăciunea, împreună și Părintelui Tău celui care de început și Duhului Tău celui de viață păcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule cel Sfânt, care din țărână ai făcut pe om și din coasta lui ai făcut femeie și ai însoțit-o lui spre ajutor, pentru că așa a plăcut slavei Tale să nu fie omul singur pe pământ. Însuși și acum, Stăpâne, întinde mâna Ta din Sfântul Tău lăcaș și unește pe robul Tău Gabriel, cu roaba Ta Irina Valentina, pentru că de către Tine se însoțește bărbatul cu femeia, unește-i pe dânsi și într-un gând, într-unează-i dintr-un grup, dăruiește-lor roadă pântecului dobândire de prunci buni. Ta Ta este stăpânirea, și a Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Se cunună robului Dumnezeu Gabriel, cu roaba lui Dumnezeu Irina Valentina, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se cunună robului Dumnezeu Gabriel, cu roaba lui Dumnezeu Irina Valentina, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se cunună robului Dumnezeu Gabriel, cu roaba lui Dumnezeu Irina Valentina, în numele Tatălui și al Fiului al Sfântului Duh. Bună roaba lui Dumnezeu, Irina Valentina, cu robul lui Dumnezeu Gabriel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se cunună roaba lui Dumnezeu, Irina Valentina, cu robul lui Dumnezeu Gabriel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se cunună roaba lui Dumnezeu, Irina Valentina, cu robul lui Dumnezeu Gabriel, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Doamne Dumnezeul nostru, cu mărire și cu cinste, încununează-i pe dânsii. Faceți-i cititorule. Tău, aleluia, aleluia, aleluia. Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie a celei tuturor. Și Duhului Tău. Din Sfânta Evanghelie de la Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan citire. Marire ție, Doamne, marire ție. Să luăm aminte, în vremea aceea s-a făcut nuntă în Cana Galilei, iar mama lui Iisus era acolo. Și au fost chemați la nuntă și Iisus cu ucenicii săi.
Și sfârșindu-se vinul, a zis mama lui Iisus către dânsul: mai iau vină. Iar Iisus i-a răspuns: ce ne privește pe mine și pe tine, femeie, încă n-a venit ceasul meu. Mama lui a zis celor care slujeau: faceți orice vă va spune. Și erau acolo 6 vase de piatră puse pentru curățirea iudeilor, care luau câte 2 sau 3 vedre. Iisus le-a poruncit: umpleți vasele cu apă, și le-a umplut până sus. Apoi le-a zis: scoateți acum și duceți nunului. Iar ei au adus. Și când nunul a gustat apa, care se făcuse vină și nu știa de unde este, dar slujitorii care scoseseră apa știau, a chemat nunul pe mire și i-a zis: orice om pune pe vinul cel bun și când se amețesc, pune pe cel mai slab, dar tu ai ținut vinul cel bun până acum. Acest început al minunilor l-a făcut Iisus în Cana Galilei și și-a arătat slava sa și au crezut în trânsul ucenicii săi. Mărire ție, Doamne, mărire ție. Să zicem toți, tot sufletul și tot cugetul nostru, să zicem: Doamne, miluiește! Nunta cinstită prin venirea ta, însuși și acum pe robite aceștia, Gabriel și Irina Valentina, pe care ai binevoit ai însoțit unul cu altul, păzește în pace și bună înțelegere. Arată nunta lor cinstită, ferește patul lor neînclinat, binevoiește să-și petreacă viața lor fără prihană și învrednicește pe dânsi și să ajungă bătrâneți fericite cu inima curată, împlinind poruncile tale. Că Tu ești Dumnezeul nostru, Dumnezeu care miluiești și mântuiești și Ție slavă înălțăm. Împreună și celui fără de început al Tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Miluiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Ziua toată desăvârșită, sfântă în pace și fără de păcat la Domnul să cerem. Dă, Doamne! Înger de pace, credincios, îndreptător, păzitor sufletelor și trupurilor noastre, de la Domnul să cerem. Tată, și a zicem: Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, și ne izbăvește de cel viclean. Că a Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Și Duhului Tău, capetele noastre Domnului să le plecăm. Ție, Dumnezeule cel ce toate le-ai făcut cu puterea Ta și ai zidit lumea și ai înfrumusețat cu luna tuturor celor făcute de Tine. Și acest pahar de obște pe care l-ai dat celor care se însoțesc prin unirea anunții, binecuvintează cu binecuvântarea Ta duhovnicească. Că s-a binecuvântat numele Tău, s-a prea slăvit împărăția Ta, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Paharul mântuirii voi lua și numele Domnului voi chema. Paharul mântuirii voi lua
slăvindu-l pe Fecioara o fericim. Sfinților mucenici, care vindecați nevoii și v-ați încununat, rugați-vă Domnului să se mântuiască sufletele noastre. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule! Laudă apostolilor și bucuria mucenicilor, a cărora propovăduire este treimea cea de o ființă. Mărit să fii mire ca Avram, binecuvântat ca Isaac, să înmulțești ca Iacov, umblând în pace și umblând în dreptate în poruncile lui Dumnezeu. Tu, mireasă, mărită să fii ca Sara, să te veselești ca Rebecca, să te înmulțești ca Rahela, veselindu-te cu bărbatul tău și păzindu-le rânduielile legii, ca așa a binevoit Dumnezeu. Iată, fiilor credincioși, prin punerea mâinilor pe Sfânta Evanghelie și pe Sfânta Cruce, ați săvârșit jurământ înaintea Sfântului Altar, că veți păzi legătura dragostei și a unirii între voi până la mormânt, curată, neîntreruptă, dreaptă și cinstită, și că nu vă veți abate de la datorile voastre, nici unul, nici altul, în ce este plăcut lui Dumnezeu și oamenilor. Doamne, Dumnezeu nostru, care ai venit în Cana Galilei și nu ta de acolo ai binecuvântat-o, binecuvintează și pe robii tăi aceștia, care cu purtarea ta de grijă s-au însoțit prin unirea anunții, binecuvintează intrările și ieșirile lor, înmulțește cu bunătăți viața lor, primește cu mâinile lor în împărăția ta, păzindu-i curat, fără prihană și neasupriți în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor! Și Duhului tău! Capetele noastre Domnului să le plecăm. Tatăl, Fiul și Sfântul Duh, treimea cea întru tot, sfântă și de o ființă și începătoare de viață, o Dumnezeire și o împărăție, să vă binecuvinteze pe voi pe toți, să vă dea nouă viață de rugare, naștere de prunci buni, spor în viață și în credință, să vă umple pe voi de toate bunătățile cele pământești, să vă împrenicească și de desfătarea bunătăților celor făgăduite, pentru rugăciune preasfinte născătoare de Dumnezeu și ale tuturor Sfinților. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și purea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, prea puternice Părinte, binecuvintează. Cel ce cu venirea sa în Cana Galilei arăta nunta cinstită, Hristos, adevăratul Dumnezeu nostru, pentru rugăciune prea curate Maicii sale, ale Sfinților Slăviților și întru lăudaților apostoli, ale Sfinților de Dumnezeu încununați și tocmai cu apostoli împărații Constantin și Elena, ale Sfântului Marelui Mucenic Procopie și ale tuturor Sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitori.
iubiți miri, iubiți nași, cinstiți domtași, este, înainte de toate, important să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru ziua aceasta frumoasă, pe care a rânduit-o ca cei doi tineri, Gabriel și Irina Valentina, să se unească prin taina anunții înaintea lui Dumnezeu, o taină prin care cei doi devin una înaintea lui Dumnezeu, prin legătura aceasta a iubirii. Se scrie o pagină importantă din viața voastră, un eveniment care, iată, ia loc nașterea astăzi, odată cu taina aceasta anunții și alături de voi aveți pe nași, ca părinți spirituali, ca cei care vă îndrumă pe calea aceasta a iubirii unuia față de celălalt și împreună să-L iubiți pe Bunul Dumnezeu. O iubire care nu are legătură cu Hristos, Mântuitorul nostru, o iubire care nu se realizează în cadrul acesta sacramental, ritualic, prin taina anunții, este de neînțeles. Vorbim în vremurile noastre foarte mult de iubire, dar vedem că mulți dintre oameni nu mai știu să iubească după dreptarul acesta al Evangheliei. Hristos ne invită pe toți să iubim cu iubire desăvârșită, însă mulți dintre noi nu ajungem să cunoaștem calea aceasta a iubirii. Taina anunții este un început pentru doi tineri de a descoperi iubirea cea adevărată. Ei pregustă din această iubire până la momentul căsătoriei, dar numai Dumnezeu realizează prin unirea aceasta, prin taina anunții, unirea desăvârșită și iubirea cea adevărată. Ați văzut că împreună ați făcut făgăduințe înaintea lui Dumnezeu că veți păstra legătura aceasta a iubirii neîntreruptă. Bineînțeles, în viață veți avea încercări și împreună le veți trece cu siguranță dacă vă veți iubi cu adevărat. Dacă veți descoperi pe celălalt și prin celălalt veți reuși să treceți peste greutățile acestea ale vieții, vă veți întări în această iubire și veți consolida și mai mult această legătură care astăzi s-a pus prin taina anunții. Hristos este Cel care ne întărește, Cel care ne dă viață și Cel care ne conduce pe calea aceasta a iubirii desăvârșite. L-am văzut în Cana Galilei, prefăcând apa în vin și foarte mulți oameni rămân la minunea aceasta a transformării apei în vin. Mântuitorul Hristos vrea să arate altceva, și anume că El este prezent acolo unde doi tineri se întâlnesc pentru a se lega unul de celălalt prin taina aceasta a iubirii și același este Hristos care El a condus taina aceasta, munca aceasta și va binecuvânta aici în Sfânta Biserică. Important este ca noi să înțelegem cât de important este Biserica lui Hristos, să nu fie nunta doar un eveniment de familie și apoi să dispărăm din sfera aceasta a Bisericii, ci și viața asumat ca fiul lucești, dar totodată viața asumat și ca pe doi tineri care vor să cunoască iubirea în Hristos în biserica sa. Vedem că iubirea celor doi trebuie să fie după cum Hristos și-a iubit biserica sa și și-a dat viața pentru ea. Ați fost astăzi minunați de Dumnezeu pentru această hotărâre pe care o luat împreună, iar cuvântele acestea rămân câtă vreme există legătura aceasta a iubirii, a sincerității, unuia față de celălalt. Chiar dacă ele nu se văd înaintea lui Dumnezeu, există aceste cununi și le veți purta dacă veți păstra aceste făgăduințe pe care le-ați făcut astăzi în Sfânta Biserică. Încercați să fiți aproape de Hristos, fiindcă El este izvorul iubirii cele adevărate. Încercați să vă sfătuiți cu nașii, la vremea de încercare nașilor, vă rog să fiți apropiați de ei și să îi ajutați pe calea aceasta a bisericii, a iubirii de Hristos și a unuia față de celălalt și împreună să
realizați cu o familie. Chiar dacă tinerii și-au găsit alți părinți numiți spiritual, totuși legătura cu părinții trupești rămâne o legătură trainică, o legătură solidă. Părinții sunt cei care vor urma pe drumul acesta al vieții în continuare, chiar dacă ați hotărât să fiți împreună și legați de taina aceasta a munții. E un moment important, o zi frumoasă, încercați să o memorați și să o cinstiți cum se cuvine și la vreme de încercare, la vreme în care greutățile vieții se vor face cunoscute, să puteți să le depășiți, amintindu-vă de păgăduințele făcute și de iubirea pe care v-ați promis-o unul altuia. Ați intrat doi în biserică, veți ieși unul, atât de mare este această putere a iubirii, încât nu mai simțim că trăim doar pentru noi, ci trăim și pe celălalt, și pentru celălalt, și împreună sunteți un trup în Hristos în biserica sa. Dumnezeu să vă binecuvânteze, să dărească darurile sale celor. Amin. Da, și pe mine. Parcă așa. Că veniți pe aici. Da, nu? Și voi să putea acolo.
Păi acum fără de asta. Dumnezeu găleți! Mâncabil, nu știu. Nu mâncate, nu mă caută de un leu. Nu mai are de. Hai caut. Caută de un leu. Ce n-ați făcut bani? Un leu. Un leu mă câtă. Sau eu dacă n-ai. Să sărăcim cu ăștia. 50 de bani nu merge? Merge. Băgă mâna adânc. Am mânece specate. Așa. Încă unul, mai pune. Mai Mai ia unul de la mea. Ia uite să intră. Ia uite, cu și euro. Pune și eu. Păi, eu am zis că apuci pentru nașă, trebuie să intre nașa. Dar nu te las. Hai și trebuie că l-aș putea. Pardon, am mai pus? Păi nu că a pus, a pus. Ia sună-lui. La vizul 200. Vreau să joc și cu băiatul să mă vadă să nu fiu fericită, astăzi vreau și eu și rețin. Vreau și eu să intru în ora, să joc lângă noră, întindezi mai mare ora, ca să joc și eu cu nora. Vreau să joc și cu băiatul, să mă vadă. De mai nu mai am deloc, dar de-aș fi bătrână, de-acum rostul casei mele are și să-l țină. Aș rețin un pic pe loc, fiindcă vreau și eu să joc, vreau și eu să intru în ora, să joc lângă noră, întindezi mai mare ora, ca să joc și eu cu nora. Vreau să joc și cu băiatul, să mă vadă să acum. Ce faci, Nașule? Te-a pus să stai jos? Stai bine, Nașule? Să stai jos! Nu mai dor picioarele? Bravo, stai acolo. Ha? Ia! O dată, de două ori, cum fac? O dată. Da, unul și la celălalt. Toarnă. Hai, Stelule, mâna n-are nimic. Haide, încă o dată, de 3 ori, lasă-mâinile acolo. Hai, lasă-le cât mult. Te aruncă costumul.
Gata, gata. Dă-i de drept. Gata, mai dă o dată. Mai dă-i să nu-ți murdărească prosoapele. Da, prosoapele să-mi scumpe. Prosoapele să... Hai că nu-ți mai torni, gata, spală-te. Nu-ți mai dau. Spală-te. S-a spus că nu mai dau. Gata, că nu-ți mai faci. Hai să-ți dai Irina prosoapele. E mai șmecher nașul, e mai tânăr. Așa, așa, mai așa. Vino acolo. Gata, Stepu. Mamă, Dă-i un nașul. Așa. murdărești prosoapele, George. Pune-l pe frunte pe nașul. Să-l pup? Pe frunte, așa. George, murdărești prosoapele, mâncate ar mama. Dar română, Gata, asta? Gabi, unde e Gabi? Cu sănătate, să gândească, să iubească, să preșu. Așa. Ține-te bine acolo. Ține-te acolo. Ține-te bine, Irina, nu te lăsa. Ține-te bine. Nu împinge, cumnate, nu împinge, că trișezi, să știi. Trage din contra, că mă trage. Nu intrați, nu. Nu intrați, nu? Dar și ce? Țineți-vă bine. Trebuie să se țină un pic, nu? Trebuie să opună rezistență. Trebuie să opună rezistență. Da. Și matale. Și pentru și copii frumoși și sănătoși. Cumnate. Minim nasul e. Să vă trăiesc, moș. Hai bine, ridică. Să-ți trăiesc, moș. Aveți și aici la comod. Să aveți grijă de ei să vă trebuie. Și ei să aibă grijă. Și pe tine te bucurați să te mănânci. Fii sănătoși. Să iasă înapoi ea. Să fac treaba. Hai să-i fac cu doi. Bună, ai venit cu mine? Hai să te duci cu tine? Alo, bă, nu știu, mi-al băiețel. Daniel, nu-i mami. Aici, stai undeva, da? Aveți de ele să nu bine, am găsit. Ia mami. Mulțumesc.
Să vă trăiască să rămână. Ce vrei, mami? Pișcot? Da, mami. Îți dă, mami. Îți dau, mami. Ia stai, mami. Du-te, mami. Du-te să stai puțin. Ce să iei tu? Încet. Du-te, mami. Du-te, că stai. Ia de acolo. Nu cam cu tot saltul una din nașul meu. Bine ai venit! Da? Da? Da, mama! Acum intră mama, intră. Bine v-am găsit, să vă trăiască. Bine ați venit, bine ați venit! Bine a venit, Mersica! Bine a venit, Cirenica! Bine ne-am regăsit! Bine ați venit, bine ați venit! Să mărească și rașii! Săraca la cât aștept, ca pe pâinea caldă. Pe Gabriela. Rezistă seara asta. Ca să ne piardă. Pe cine? Da, mami, e Моя прима. Thank you.
știe că te zăpă de